Un milionar merge singur într-o noapte furtunoasă. El găsește o fetiță complet abandonată. Milionarul o ia acasă, fără să își imagineze ce urmează să se întâmple. După un timp, descoperă un mare secret. Dacă această poveste v-a interesat, nu uitați să vă abonați la canalul nostru și să ne spuneți din ce oraș ne urmăriți. Era o noapte furtunoasă în București, una dintre acelea în care cerul părea că se prăbușește peste oraș. Radu Munteanu privea picăturile de ploaie care se scurgeau pe geamul blindat al Mercedesului său, în timp ce șoferul său particular naviga cu prudență pe străzile inundate ale cartierului Primăverii. Omul de afaceri de 45 de ani tocmai ieșise dintr-o ședință epuizantă la compania sa de tehnologie, iar gândurile îi rătăceau între cifre, contracte și acea dată pe care nu reușea niciodată să o ignore. Se împlineau exact 5 ani de când Ileana, prima sa soție, se stinsese din viață. Semaforul se făcu roșu pe bulevardul Aviatorilor și atunci ochii lui surprinseră ceva neobișnuit. Ghemuită sub o copertină precară, o fetiță își îmbrățișa genunchii, tremurând vizibil. Rochia ei simplă era udă leoarcă, iar ea încerca în zadar să se protejeze de ploaia rece care cădea nemilos. "Mihai, oprește mașina!" ordonă Radu, simțind ceva inexplicabil strângându-i pieptul. Șoferul, obișnuit cu rutina metodică a patronului, ezită o clipă înainte de a se conforma. Vocea Ilenei răsună în mintea lui ca și cum ar fi fost acolo lângă el. Uneori un mic gest de bunătate poate schimba lumea cuiva. Asta spunea ea mereu, mai ales când vorbeau despre visul lor de a adopta într-o zi un copil. Un vis care nu s-a împlinit niciodată. Radu coborî din mașină, protejându-se cu o umbrelă neagră. Se apropie cu precauție de fetiță, care își ridică privirea speriată spre el. Acei ochi de un verde profund și familiar îl făcură să se oprească pentru o clipă, simțindu-se ca și cum ar fi fost lovit de un fulger. "Ești bine? Unde sunt părinții tăi?" întrebă el, încercând să sune cât mai puțin intimidant posibil. Fetița, care părea să aibă în jur de 10 ani, doar clătină din cap negativ, buzele tremurându-i de frig. "Nu știu, m-am pierdut," răspunse ea cu o voce slabă. Ceva în fragilitatea acelui copil îl atinse profund pe Radu. Poate era privirea, atât de asemănătoare cu cea a Ilenei, sau poate era pur și simplu destinul alegând acel moment pentru o intervenție. "Vino cu mine. Te voi duce într-un loc sigur și mâine vom căuta familia ta," oferi el întinzându-i mâna. Fetița ezită. Ani de avertismente despre a nu vorbi cu străinii cântărind în decizia ei, dar era ceva în privirea acelui bărbat, o bunătate genuină care o făcu să-i accepte mâna. În drumul spre Vila Munteanu, Radu află că ea se numea Sofia și că se pierduse după ce se separase de grupul de la orfelinat în timpul unei plimbări. Povestea suna incompletă, ca și cum ar fi omis detalii importante, dar Radu decise să nu insiste. Era timp să afle adevărul. Ceea ce nu se aștepta era reacția Elenei, actuala sa soție, când a ajuns acasă cu Sofia. Elena era în salonul principal, îmbrăcată impecabil ca întotdeauna când au intrat. Fața ei, de obicei controlată într-o mască de eleganță, se contorsionă într-o expresie de neplăcere abia mascată. "Radu, ce înseamnă asta?" întrebă ea, vocea ei tăioasă ca gheața. "Elena, ea este Sofia, are nevoie de ajutorul nostru temporar," explică el, simțind cum fetița îi strângea mâna mai tare. "Temporar?" Elena râse fără umor. "De când casa noastră a devenit un adăpost pentru copiii străzii?" Sofia se strânse și mai mult, iar Radu simți un val de protecție punând stăpânire pe el. "Elena, putem discuta despre asta în particular?" "Maria!" strigă el menajera, care a apărut prompt. "Te rog, du-o pe Sofia să facă o baie caldă și asigură-i haine uscate și o cameră." În timp ce Maria o conducea cu blândețe pe Sofia la etaj, Elena își ținea privirea fixată asupra lui Radu, ochii ei albaștri scânteind de furie reținută. Omul de afaceri știa că o furtună și mai mare decât cea care cădea afară era pe cale să înceapă în casa lui. Ceea ce Radu nu realiza era că, în acel moment, ceva mult mai mare decât un simplu act de bunătate era pus în mișcare. Acea noapte nu doar că îi va schimba viața, dar va dezvălui secrete îngropate de mult timp și va testa limitele iubirii, loialității și iertării. La etaj, în timp ce o ajuta pe Sofia să se pregătească pentru baie,
Maria observă ceva care îi făcu inima să bată mai repede. O mică aluniță în formă de semilună pe umărul drept al fetiței, identică cu cea pe care și-o amintea că o văzuse de atâtea ori la Ileana, prima soție decedată a lui Radu. Elena privea pe fereastra dormitorului ei, în timp ce ploaia continua să cadă peste grădinile impecabile ale vilei. Degetele ei băteau nervos pe pervazul de marmură, trădând calmul ei aparent. Discuția cu Radu se terminase de puțin timp, dar ecoul cuvintelor schimbate încă reverberau în mintea ei. "Nu poți pur și simplu să aduci o străină în casa noastră," protestase ea, la care Radu răspunsese cu o fermitate neobișnuită. Aceasta era și casa Ilenei, iar ea nu ar fi refuzat niciodată ajutorul unui copil. Menționarea Ilenei fu ca o lovitură de cuțit. Elena știuse întotdeauna că concura cu o fantomă, dar acum această fantomă părea mai prezentă ca niciodată, materializată în forma acelei fetițe cu ochi verzi care semăna atât de mult cu prima soție a soțului ei. Gândurile îi fură întrerupte de râsete venind din grădina de iarnă. Se apropie tăcută de ușă și observă. Sofia, acum curată și îmbrăcată în haine noi, conversă animat cu Radu în timp ce beau ciocolată caldă. Scena provocă un val de amintiri pe care Elena se lupta să le țină îngropate. Își aminti de propria copilărie, de nopțile petrecute într-un apartament minuscul din drumul taberei, ascultând certurile interminabile ale părinților ei, de senzația constantă de inadecvare, de a nu fi niciodată suficient de bună, de ziua în care mama ei a plecat, lăsând doar un bilet vag despre căutarea propriei fericiri. Elena avea doar 12 ani pe atunci. De atunci își construise viața meticulos, ca cineva care construiește un castel de cărți. A absolvit facultatea de administrare a afacerilor cu onoruri, a câștigat poziții importante pe piața financiară și, în cele din urmă, s-a căsătorit cu Radu Munteanu, unul dintre cei mai respectați oameni de afaceri din București. Fiecare pas calculat pentru a se asigura că nu se va mai simți niciodată abandonată sau nesigură. "Doamna are nevoie de ceva." Vocea Mariei, menajeră, o aduse pe Elena înapoi în prezent. "Nu, Maria, doar ține-mă la curent cu activitățile oaspetei noastre," răspunse ea, fără să-și dezlipească privirea de la scena din grădina de iarnă. Maria ezită o clipă înainte de a se retrage. În cei 30 de ani de când lucra la vilă, asistase la multe schimbări. O servise pe Ileana până în ultimele ei zile și văzuse căsătoria grăbită a lui Radu cu Elena, la doar un an după moartea primei sale soții. Acum observa cu îngrijorare crescândă umbrele care dansau în ochii actualei doamne a casei. În grădina de iarnă, Sofia ținea cana de ciocolată cu ambele mâini, savurând nu doar băutura, ci și senzația de siguranță pe care nu o mai experimentase de mult timp. Radu o observa cu o curiozitate crescândă, observând mici gesturi și expresii care îi se păreau ciudat de familiare. "Îți plac stelele, Sofia?" întrebă Radu, observând că fetița nu-și lua ochii de la cerul, care începea să se limpezească după furtună. "Da," răspunse ea, entuziasmată. "Mama mea spunea mereu că stelele sunt ferestre ale cerului, prin care îngerii ne privesc." Radu simți cum inima îi tresare. Era exact ceea ce obișnuia să spună Ileana. "Mama ta pare să fie o persoană foarte specială," comentă el, încercând să-și păstreze vocea fermă. "Unde este ea acum?" Zâmbetul Sofiei dispăru și își coborî privirea spre cană. Ea a devenit și ea o stea," răspunse cu voce joasă. De cealaltă parte a ușii, Elena își strânse pumnii. Acea fetiță reprezenta o amenințare la tot ce construise, nu doar prin felul în care Radu o privea, ci și prin ceea ce prezența ei ar putea dezvălui. Secrete pe care Elena se străduise să le țină îngropate începeau să șoptească, amenințând să iasă la suprafață. În acea noapte, în timp ce vila se cufunda în liniște, 3 persoane rămâneau treze. Radu, în biroul său, cercetând neobosit despre copiii dispăruți în ultimii ani. Sofia, în noua ei cameră, privind stelele prin fereastră și șoptind o veche rugăciune pe care mama ei o învățase. Și Elena, planificând meticulos cum să-și mențină lumea perfect controlată, chiar dacă pentru asta ar fi nevoie să ia măsuri drastice. Ceea ce niciunul dintre ei nu știa era că destinul începuse să-și țeasă pânza cu mult înainte de acea noapte furtunoasă și că fiecare fir al acestei țesături era pe cale să se dezvăluie,
aducând la lumină adevăruri ascunse de mult timp în umbrele trecutului. În dimineața următoare, Vila Munteanu se trezi cu o atmosferă diferită. Maria, care sosise mai devreme decât de obicei, pregătea un mic dejun special, incluzând clătite cu sirop de ciocolată, micul dejun favorit pe care obișnuia să-l pregătească pentru Ileana. Era ceva în prezența Sofiei care trezea amintiri de mult adormite în bătrâna menajeră. În timp ce aranja masa, Maria o observă pe Elena coborând scările, îmbrăcată impecabil într-un costum Chanel gri. Tocurile ei răsunau pe podeaua de marmură ca un prevestitor al furtunii. Maria, vreau să organizez documentele din seif astăzi, ordonă Elena, vocea ei calculat controlată, în special cele din perioada anterioară căsătoriei mele cu Radu. Menajera își ridică privirea, întâlnind ochii pătrunzători ai stăpânei sale. În 15 ani de serviciu, Maria învățase să citească printre rânduri. Da, doamnă, dar unele dintre aceste documente sunt destul de vechi. Poate ar fi mai bine să-l consultăm mai întâi pe domnul Radu. Nu va fi necesar, o întrerupse Elena. Fă doar ce îți cer. În acel moment, Sofia intră în sufragerie, purtând o rochie simplă pe care Maria o separase pentru ea. Părul ei castaniu deschis era prins într-o coadă făcută stângaci, iar ochii ei verzi străluceau cu un amestec de timiditate și curiozitate. Elena observă cu un nod în stomac cum fetița purta inconștient aceleași gesturi ca Ileana. Bună dimineața, salută Sofia încet. Elena doar dădu din cap scurt înainte de a se îndrepta spre ușă. Am întâlniri importante astăzi. Radu a fost deja informat că nu voi fi acasă pentru prânz. De îndată ce Elena ieși, Radu apăru, încă aranjându-și cravata de mătase albastră. Fața lui obosită trăda o noapte prost dormită, dar ochii îi se luminară când o văzu pe Sofia. Ai dormit bine, micuțo?" întrebă el așezându-se la masă. Da, domnule," răspunse ea, privind uimită cantitatea de mâncare din fața ei. Chiar n-am văzut niciodată atâtea clătite la un loc." Radu zâmbi, dar zâmbetul său ascundea o urmă de îngrijorare. În timpul nopții, cercetările sale nu dezvăluiseră niciun copil dispărut care să corespundă descrierii Sofiei. Era ca și cum ar fi apărut pur și simplu din neant. Sofia, începu el, alegându-și cu grijă cuvintele, ai putea să-mi povestești mai multe despre familia ta? Despre mama ta? Fetița își coborî privirea în farfurie, jucându-se cu o bucată de clătită. Era foarte frumoasă, murmură ea. Avea ochi verzi ca ai mei și mereu mirosea a flori de iasomie. Dar s-a îmbolnăvit și apoi... Radu, simți cum îi se strânge inima. Și Ileana folosea mereu parfum de iasomie. Și tatăl tău? Întrebă el, încercând să-și păstreze vocea fermă. Mama spunea că era un om bun, dar că nu știa despre mine. Spunea că într-o zi voi înțelege totul. În acel moment, Maria, care aranja discret bufetul, scăpă o ceașcă auzind aceste cuvinte. Zgomotul porțelanului sparte răsună prin cameră, dar nu mai tare decât gândurile care începeau să se formeze în mintea ei. Îmi cer scuze, murmură menajera, grăbindu-se să curețe cioburile. Radu abia observă incidentul, absorbit în propriile reflexii. Era ceva în povestea Sofiei, în gesturile ei, în ochii ei, care trezea senzații tulburătoare în pieptul său. Mai ales acea aluniță. În cel mai prestigios birou de avocatură din București, Elena stătea în fața avocatului ei personal, domnul Popescu. Vreau să investigați fiecare detaliu despre această fetiță. Îl instruia ea, vocea ei nelăsând loc de întrebări. Și vreau să pregătiți documente, în cazul în care ar fi necesare măsuri mai serioase. Ce fel de măsuri, doamna Munteanu? Genul care asigură că anumite adevăruri rămân acolo unde trebuie să fie, îngropate. Înapoi la vilă, Maria urca scările spre pod, unde cutii vechi păstrau fotografii și documente din perioada Ilenei. Mâna ei tremura ușor când deschise o cutie prăfuită, din care scoase un vechi album de fotografii. Pe a treia pagină, o fotografie cu Ileana pe plajă, cu aceeași aluniță în formă de semilună pe care Sofia o purta pe umăr. Menajera închise albumul cu forță, simțind greutatea unui adevăr care începea să se dezvăluie. Un adevăr care ar putea schimba pentru totdeauna destinul tuturor din acea casă. Săptămâna trecu ca un dans delicat de secrete și descoperiri. Radu, tot mai intrigat de asemănările dintre Sofia și Ileana, începu să observe fiecare detaliu al fetiței cu o atenție dublată. Nu erau doar gesturile sau zâmbetul, era ceva mai profund,
o conexiune pe care nu o putea explica. Într-o după-amiază deosebit de însorită, Radu o găsi pe Sofia în grădină, așezată lângă straturile de iasomie pe care Ileana le plantase cu ani în urmă. Florile, care supraviețuiseră miraculos după toți acești ani, păreau mai viguroase de când sosise fetița. Acestea erau florile preferate ale primei mele soții, comentă Radu, așezându-se lângă ea pe banca de lemn. Sofia atinse delicat una dintre flori. Mama avea o grădină mică la noi acasă. Spunea mereu că florile au suflet, mai ales iasomiile. Radu, simți cum îi bate inima mai tare. Era exact genul de lucru pe care l-ar fi spus Ileana. Adunându-și curajul, decise să pună întrebarea care îl chinuia. Sofia, te-ar deranja dacă am face un test medical simplu? Fetița îl privi curioasă. Ce fel de test? Unul care ne poate ajuta să înțelegem mai bine cine ești, răspunse el, alegându-și cuvintele cu grijă. De cealaltă parte a grădinii, prin fereastra camerei ei, Elena observa scena cu o îngrijorare crescândă. Mâinile ei tremurau în timp ce ținea un plic gălbui, scos din seif în acea dimineață. În interior, documente care ar putea distruge tot ce construise în ultimii ani. Maria, care trecea pe hol cu lenjerie curată, observă paloarea de pe fața Elenei. Vă simțiți bine, doamnă? Perfect, răspunse Elena, ascunzând rapid plicul în geanta ei. Maria, pregătește mașina. Trebuie să rezolv niște probleme urgente. În același timp, în biroul domnului Popescu, tocmai se făcuse o descoperire importantă. Avocatul examina documente vechi de la spitalul unde fusese tratată Ileana în ultimele ei zile. Printre paginile de fișe medicale și analize, găsi ceva care îi îngheță sângele în vene. Un test de sarcină pozitiv, datat cu câteva săptămâni înainte de moartea ei. În grădină, Sofia continua conversația cu Radu, împărtășind mici fragmente de amintiri care păreau piese desprinse dintr-un puzzle mai mare. Mama păstra o fotografie veche într-o cutiuță aurită, povestia. Era cu un bărbat zâmbind în fața unei clădiri mari. Spunea că era cineva foarte special. Radu simți un fior pe șira spinării. Își amintea perfect acea fotografie. Fusese făcută în ziua inaugurării primei sale companii, iar Ileana adora acea imagine în mod special. Dar cum putea Sofia să știe asta? În bucătărie, Maria aranja rețete vechi când găsi un bilet scris de Ileana, datat cu câteva zile înainte de moartea ei. Cuvintele, scrise cu o caligrafie tremurătoare, păreau acum încărcate de o nouă semnificație. Există adevăruri care trebuie să aștepte momentul potrivit pentru a înflori ca iasomiile în primăvară. Ziua avansa și odată cu ea creștea tensiunea în Vila Munteanu. Elena, în biroul ei privat, făcea apeluri frenetice, încercând să oprească ceea ce părea inevitabil. Radu, la rândul său, programase discret un test ADN pentru ziua următoare, fără să-și imagineze că soția sa era deja la curent cu planurile lui. Sofia, străină de turbulențele pe care prezența ei le provoca, și-a petrecut după amiaza desenând. Desenele ei, pline de flori și stele, includeau o figură feminină cu păr lung castaniu pe care o numea mama ei. Maria, văzând desenele, nu putu să nu observe cât de mult semăna figura cu Ileana. La căderea nopții, în timp ce toți se pregăteau de culcare, o descoperire accidentală era pe cale să accelereze dramatic cursul evenimentelor. În bibliotecă, o carte veche căzut din raft când Sofia încerca să ajungă la un volum de povești. Din interiorul ei alunecă o fotografie veche. Ileana, vizibil însărcinată, zâmbea către cameră în fața unui spital dintr-un oraș de provincie. Data de pe spatele fotografiei era exact de acum 10 ani. Fotografia găsită în bibliotecă a provocat un efect de domino al evenimentelor pe care nimeni nu le-ar fi putut prevedea. Radu, chemat de Sofia după descoperire, rămase tăcut minute în șir, degetele lui tremurând în timp ce ținea acea bucată de hârtie care sfida tot ce credea că știe despre trecutul său. N-am știut niciodată, murmură el, mai mult pentru sine decât pentru Sofia. Ileana nu mi-a spus niciodată despre sarcină. Fetița, așezată lângă el pe canapeaua din bibliotecă, privea fotografia cu un amestec de fascinație și recunoaștere. E aceeași fotografie pe care mama o păstra în cutiuța aurită, spuse ea încet. Doar că a mea era mai îngălbenită. Radu, simți cum îi bate inima cu putere. Coincidențele se transformaseră în dovezi imposibil de ignorat.
Cu mâini tremurânde își luă telefonul și sună medicul său personal, dr. Ionescu. Am nevoie de acel test mâine dimineață, fără întârziere. Vocea lui suna urgentă. Elena, care trecea pe hol în acel moment, auzi conversația și simți cum lumea ei începe să se prăbușească. Se grăbi spre camera ei și deschise dosarul de documente cu urgență. Printre hârtii importante, găsi un plic pe care îl păstra de ani de zile. O scrisoare de la Ileana pe care nu i-o dăduse niciodată lui Radu. Maria, care aranja cina, observă agitația neobișnuită din casă. Anii de experiență îi spuneau că mari dezvăluiri erau pe cale să se întâmple. Decise așadar că era momentul să dezvăluie ce știa. Domnule Radu, îl chemă ea, intrând în bibliotecă. Este ceva ce trebuie să vă spun. Ceva despre doamna Ileana și despre timpul pe care l-a petrecut în provincie. Radu își ridică privirea de la fotografie, întâlnind ochii serioși ai menajerei sale. Ce știi, Maria? Doamna Ileana mi-a mărturisit, cu puțin timp înainte de a pleca, că era însărcinată. A descoperit o afecțiune cardiacă gravă în timpul sarcinii, dar a refuzat să întrerupă sarcina, chiar știind riscurile. Sofia, care asculta atentă, își îmbrățișă genunchii. Mama spunea mereu că m-a ales pe mine mai presus de orice. Cuvintele fetiței îl loviră pe Radu ca un fulger. Își aminti de ultimele săptămâni cu Ileana, cum părea diferită, mai distantă, mereu cu o expresie îngrijorată pe care el o atribuise bolii pe care nimeni nu reușea să o diagnosticheze corect. De ce nu mi-a spus niciodată?" întrebă el, vocea lui tremurând. A încercat," răspunse Maria, dar în acea perioadă erați atât de ocupat cu extinderea companiei și apoi când a descoperit gravitatea stării ei, a decis să vă protejeze atât pe dumneavoastră cât și pe copil." La etaj, Elena asculta totul prin sistemul de sonorizare ambientală pe care îl uitase pornit. Mâinile ei tremurau în timp ce citea scrisoarea Ilenei, cuvinte care explicau totul, inclusiv motivul plecării ei bruște în provincie. Scrisoarea dezvăluia că Ileana își descoperise sarcina în timpul unor analize de rutină, împreună cu o problemă cardiacă congenitală care se agravase. Medicii i-au sugerat să aleagă între propria viață și cea a copilului. Ileana însă a ales să-i dea o șansă copilului. A plecat la o clinică specializată din provincie, continuă Maria. Voia să se asigure că bebelușul va supraviețui. Chiar dacă ea nu va reuși, Radu simți lacrimi silențioase curgându-i pe față. Sofia, într-un gest instinctiv, îi luă mâna. Atingerea familiară, atât de asemănătoare cu cea a Ilenei, aduse o certitudine care făcea inutil orice test ADN. Dar cum ai ajuns la orfelinat?" o întrebă el blând pe fetiță. După ce mama a devenit stea, am rămas cu doamna care a avut grijă de ea la spital. Dar și ea s-a îmbolnăvit anul trecut și atunci m-au dus la orfelinat, explică Sofia. Am fugit când am auzit că vor să mă transfere departe. Mama spunea mereu că într-o zi îmi voi găsi tatăl în București. În acel moment, un zgomot de sticlă spartă răsună prin vilă. Elena, în disperarea ei, realizând că nu mai putea ascunde adevărul, scăpase o ramă foto. Fotografia pe care o conținea era ironic din ziua căsătoriei ei cu Radu. Sunetul atrase atenția tuturor, dar înainte ca cineva să poată reacționa, soneria sună. Era dr. Ionescu, pe care Radu îl chemase pentru testul ADN. Sosirea lui anticipată marca începutul unei nopți care va schimba pentru totdeauna destinul tuturor din acea casă. Sosirea dr. Ionescu la Vila Munteanu intensifică atmosfera deja încărcată de tensiune. Radu îl întâmpină la intrare, fața lui fiind un amestec de anxietate și determinare. Sofia, încă ținând fotografia Ilenei, observa totul cu ochi curioși și ușor temători. Doctore, vă mulțumesc că ați venit atât de repede, spuse Radu, conducându-l pe medic spre birou. Situația este mai urgentă decât mi-am imaginat inițial. Între timp, la etaj, Elena încerca să se recompună. Sunetul soneriei o trezise din disperarea ei. Știa că momentul de care se temea atât de mult sosise. Cu mâini tremurânde, puse scrisoarea Ilenei în geanta ei și coborî scările, pregătindu-se să înfrunte inevitabilul. În birou, dr. Ionescu pregătea materialele pentru recoltarea probelor ADN. Sofia, așezată într-un fotoliu de piele, urmărea procesul cu un amestec de curiozitate și nervozitate. Radu, la rândul său, nu-și putea lua ochii de la fetiță, observând fiecare gest mic care îi amintea de Ileana.
Va fi o procedură simplă, explică medicul cu blândețe Sofiei. Doar un tampon pe interiorul obrazului. În acel moment, Elena intră în birou, fața ei fiind o mască de calm care abia ascundea agitația interioară. Ce se întâmplă aici? Întrebă ea, vocea ei tensionată. Radu se întoarse să o privească. Elena, cred că avem multe de discutat, dar mai întâi trebuie să fiu sigur. Dr. Ionescu, simțind tensiunea din aer, se grăbi să efectueze recoltarea. Mai întâi de la Sofia, apoi de la Radu. Voi avea rezultatele în câteva ore, informă el. Dată fiind urgența, voi folosi laboratorul nostru cel mai avansat. Imediat ce medicul ieși, tăcerea grea care se lăsă asupra biroului fu spartă de Elena. Nu ai nevoie de niciun test, Radu, spuse ea, vocea ei tremurând ușor. Eu am știut întotdeauna despre Sofia. Mărturisirea căzu ca o bombă în încăpere. Radu simți un val de furie și incredulitate invadându-l. Tu știai? Tot acest timp. Sofia, simțind tensiunea crescândă, se retrase în fotoliu. Maria, care era la ușă, intră rapid și puse o mână protectoare pe umărul fetiței. Am aflat la scurt timp după ce ne-am căsătorit, continuă Elena, vocea ei acum mai fermă. Am găsit scrisoarea Ilenei. Explica totul despre sarcină, despre boală și ai ascuns asta de mine? Vocea lui Radu era joasă, periculoasă. De ce? Elena râse fără umor. De ce? Pentru că în sfârșit aveam tot ce mi-am dorit vreodată. Un soț, stabilitate, respect. Nu puteam risca să pierd totul pentru fantoma Ilenei și un copil despre care nici măcar nu știam dacă e în viață. Radu închise ochii, simțind o durere profundă în piept. Când îi deschise din nou, privirea lui era de pură dezamăgire. Nu doar că m-ai privat de a-mi cunoaște fiica, Elena. Mi-ai furat 10 ani de amintiri, de iubire. Ți-am dat 10 ani de stabilitate, ripostă Elena. În timp ce te înnecai în doliul pentru Ileana, eu ți-am reconstruit viața, compania. Sofia, care asculta totul în tăcere, se ridică brusc. Mama spunea că dragostea adevărată nu încătușează, ci eliberează, spuse ea, vocea ei mică, dar fermă. Ea nu a vrut niciodată să rănească pe nimeni, doar voia să am o șansă. Cuvintele fetiței căzură ca un trăznet în atmosfera tensionată. Radu simți lacrimi în ochi, realizând înțelepciunea din vorbele fiicei sale, cuvinte care sunau exact ca ceva ce ar fi spus Ileana. Elena, văzându-și lumea prăbușindu-se, făcu o ultimă încercare disperată. Radu, gândește-te bine. Tot ce am construit împreună, dar Radu nu mai asculta. Privirea lui era fixată asupra Sofiei, asupra fiicei sale. În acel moment, lua o decizie care le va schimba cursul vieților pentru totdeauna. Maria, o chemă el, fără să-și dezlipească privirea de la Sofia. Te rog, pregătește camera albastră, cea care este a Ilenei. Sofia va sta acolo de acum înainte. Menajera dădu din cap un mic zâmbet pe buze și ieși pentru a îndeplini sarcina. Cât despre tine, Elena, continuă Radu, întorcându-se în sfârșit spre soția sa. Cred că e timpul să ne consultăm avocații. Această căsătorie s-a terminat. În timp ce Elena ieșea din birou înfrântă, Radu îngenunche în fața Sofiei. Iartă-mă, spuse el, vocea lui tremurând, pentru toți acești ani pierduți. Promit că, de acum înainte, voi face totul pentru a-i compensa. Sofia, cu lacrimi în ochi, îl îmbrățișă pe tatăl ei pentru prima dată. Pe cer, vizibilă prin fereastra biroului, o stea deosebit de strălucitoare sclipi, ca și cum Ileana ar fi zâmbit la scena pe care o așteptase atât de mult să o vadă. În zilele care au urmat revelației, Vila Munteanu a trăit o transformare profundă. Rezultatul testului ADN a sosit, confirmând ceea ce inimile lor știau deja. Sofia era, fără nicio îndoială, fiica lui Radu și a Ilenei. Această confirmare, deși așteptată, a adus cu ea un val de emoții și provocări pentru care nimeni nu era complet pregătit. Radu, hotărât să recupereze timpul pierdut, s-a aruncat cu capul înainte în noua sa realitate de tată. A redecorat camera Sofiei, umplând-o cu cărți, jucării și toate lucrurile pe care și le imagina că i-ar plăcea unei fetițe de 10 ani. Cu toate acestea, adesea se surprindea nesigur, temându-se să nu comită greșeli sau să nu știe cum să acționeze în situații cotidiene ale paternității. Într-o după-amiază, în timp ce încerca să o ajute pe Sofia cu tema la matematică, Radu și-a dat seama cât de nepregătit era. Poate ar trebui să chemăm un meditator,
sugeră el, frustrat de propria incapacitate de a explica fracțiile într-un mod simplu. Sofia îl privi cu ochii ei verzi, atât de asemănători cu cei ai Ilenei, și zâmbi cu blândețe. E în regulă, tată. Putem învăța împreună. Acea simplă frază, tată, încă făcea inima lui Radu să tresară. Era un amestec de bucurie, teamă și un sentiment profund de responsabilitate. Între timp, procedurile pentru divorțul lui Radu și al Elenei avansau. Elena, recunoscând gravitatea acțiunilor sale, nu a contestat condițiile propuse de Radu. A părăsit vila în tăcere într-o dimineață, luând cu ea doar bunurile personale și lăsând în urmă o scrisoare adresată Sofiei. Radu s-a zbătut dacă ar trebui să-i înmâneze scrisoarea fiicei sale, temându-se că conținutul ei ar putea să o rănească. După o noapte de reflecție, a decis că Sofia merită șansa de a cunoaște toate laturile poveștii. Ai o decizie pe care trebuie să o iei tu, îi spuse el înmânându-i plicul. Dacă vrei, pot să o citesc cu tine sau pot să te las singură. Cum preferi? Sofia luă plicul cu grijă, ca și cum ar fi fost ceva fragil. Cred că trebuie să o citesc singură mai întâi, răspunse ea, arătând o maturitate care uneori îl surprindea pe Radu. Ore mai târziu, Radu o găsi pe Sofia în grădină, așezată lângă tufele de iasomie. Ochii ei erau ușor roșii, dar exista o calmitate în expresia ei. Și-a cerut scuze, spuse Sofia încet când Radu se așeză lângă ea. A spus că teama a făcut-o să comită greșeli, dar că speră că într-o zi voi putea înțelege și poate ierta. Radu își îmbrățișă fiica, simțind un amestec de mândrie și admirație pentru compasiunea pe care o demonstra. Și cum te simți în legătură cu asta?" întrebă el. Mama spunea mereu că a ierta nu înseamnă a uita, ci a alege pacea, răspunse Sofia. Cred că într-o zi o voi putea ierta, dar va dura ceva timp. În timp ce tatăl și fiica conversau în grădină, Maria observa discret de la fereastra bucătăriei. Bătrâna menajeră zâmbea, amintindu-și cum Ileana obișnuia să spună că dragostea are puterea de a vindeca chiar și cele mai adânci răni. Cu toate acestea, nu totul era roz în procesul de adaptare. Sofia, obișnuită cu viața simplă de la orfelinat, se simțea uneori copleșită de noua realitate. Dimensiunea vilei, hainele scumpe, cinele elaborate, totul părea prea mult. Într-o seară, Radu o găsi ascunsă în dressing, îmbrățișând vechiul ursuleț de pluș pe care îl adusese cu ea. Uneori mi-e dor de viața mea de dinainte, mărturisi ea cu lacrimi în ochi. Totul e atât de diferit aici. Radu se așeză lângă ea pe podeaua dressingului. Înțeleg, spuse el blând. Schimbările pot fi înfricoșătoare, chiar și atunci când sunt spre bine. Ce-ar fi să facem lucrurile mai simple pentru o vreme? Putem face picnicuri în grădină, să ne uităm la filme împreună pe canapea, lucruri de genul ăsta. Fața Sofiei se lumină la sugestie. Putem face clătite la micul dejun? Cum făcea Maria pentru mama? Sigur că da, răspunse Radu, simțind un val de afecțiune, văzând zâmbetul fiicei sale. De fapt, ce-ar fi să învățăm să le facem împreună? Sunt sigur că Maria va fi încântată să ne învețe. În timp ce ieșeau din dressing, ținându-se de mână, Radu își dădu seama că învăța la fel de mult ca Sofia în această nouă călătorie. Paternitatea era o provocare constantă, dar fiecare mic moment de conexiune, fiecare zâmbet, fiecare îmbrățișare făcea totul să merite. În acea seară, în timp ce o acoperea cu pătura, Radu observă o strălucire specială în ochii Sofiei. Știi, tată, spuse ea somnoroasă, cred că mama avea dreptate. Uneori trebuie să trecem prin furtuni pentru a ne găsi curcubeul. Radu sărută fruntea fiicei sale, simțind o profundă recunoștință. În timp ce închidea ușa camerei, privi spre cerul înstelat prin fereastra coridorului. Mulțumesc, Ileana, șopti el, pentru acest dar incredibil. Promit că voi avea grijă bine de ea. Și astfel, zi după zi, Vila Munteanu se transforma. Nu mai era doar o casă mare și luxoasă, ci un cămin adevărat, plin de dragoste, învățături și noi începuturi. Cu trecerea lunilor, Radu și Sofia își găseau ritmul ca tată și fiică. Vila, cândva atât de formală și rece, acum răsuna cu râsete și conversații animate. Biroul lui Radu, odinioară un sanctuar al muncii, devenise un spațiu comun unde tatăl și fiica petreceau ore întregi vorbind, desenând sau pur și simplu bucurându-se de compania celuilalt. Într-o după-amiază de sâmbătă,
În timp ce explorau podul în căutare de amintiri vechi ale Ilenei, Sofia găsi o cutie prăfuită, plină de scrisori și jurnale. "Tată, uite asta!" exclamă ea, ținând un caiet cu copertă florală. Radu luă jurnalul cu mâini tremurânde. Era al Ilenei, datat din anul în care descoperise sarcina. Împreună, tatăl și fiica începură să citească, descoperind o narațiune emoționantă despre dragoste, frică și speranță. "Astăzi am simțit bebelușul mișcându-se pentru prima dată," citi Radu cu voce tare, vocea lui înecată de emoție. "E ca și cum o bucățică de stea ar dansa înăuntrul meu. Oh, cât mi-aș dori ca Radu să fie aici să simtă asta." Sofia își sprijini capul pe umărul tatălui ei. "Ne iubea foarte mult, nu-i așa?" "Mai mult decât ne putem imagina," răspunse Radu, îmbrățișându-și fiica. Citirea jurnalului a adus o nouă dimensiune relației lor. Sofia ajunse să-și cunoască mai bine mama, pe care abia avusese timp să o cunoască, iar Radu redescoperi dragostea profundă pe care o împărtășise cu Ileana. Fiecare pagină dezvăluia nu doar călătoria Ilenei în timpul sarcinii, ci și visele și speranțele ei pentru viitorul fiicei sale. Inspirat de cuvintele Ilenei, Radu decise că era timpul să-i onoreze memoria într-un mod mai tangibil. După ce se consultă cu Sofia, anunță crearea Fundației Ileana Munteanu, o organizație dedicată sprijinirii mamelor singure și copiilor în situații vulnerabile. "Mama ta a vrut întotdeauna să facă o diferență în lume," îi explică Radu Sofiei în timp ce lucrau împreună la planurile fundației. "Acum putem realiza acest vis în numele ei." Sofia, entuziasmată de idee, se aruncă cu capul înainte în proiect. Insistă să viziteze personal câteva dintre orfelinatele pe care fundația plănuia să le ajute, amintindu-i lui Radu importanța de a rămâne conectați la realitate și de a înțelege cu adevărat nevoile oamenilor pe care doreau să-i ajute. În timpul uneia dintre aceste vizite, Sofia recunoscu o fetiță cu care conviețuise la orfelinat. Reîntâlnirea fu emoționantă și deschise ochii lui Radu către o realitate pe care o cunoștea doar superficial. "Tată," spuse Sofia în drumul de întoarcere acasă, "și dacă am putea face mai mult? Dacă am putea oferi un cămin câtorva dintre acești copii, așa cum ai făcut tu pentru mine?" Sugestia îl luă pe Radu prin surprindere, dar cu cât se gândea mai mult la asta, cu atât părea mai potrivită. După lungi conversații cu Sofia, consultări cu asistenți sociali și multă reflecție, Radu decise să înceapă procesul de adopție pentru 2 copii, un băiat de 8 ani pe nume Andrei și o fetiță de 5 ani pe nume Ioana. Vestea extinderii familiei Munteanu fu primită cu bucurie de Maria și ceilalți angajați ai casei. Menajera, în special, părea să întinerească la perspectiva mai multor copii de care să aibă grijă. "Doamna Ileana ar fi atât de fericită," comentă Maria într-o seară, în timp ce l-ajuta pe Radu să pregătească camerele pentru noi copii. Ea visa mereu la o casă plină de dragoste și râsete. Sosirea lui Andrei și a Ioanei aduse noi provocări și bucurii. Sofia, asumându-și cu mândrie rolul de soră mai mare, demonstră o maturitate surprinzătoare, ajutându-i pe noii membri ai familiei să se adapteze. Într-o seară, în timp ce Radu îi acoperea pe cei 3 copii, fu copleșit de un val de emoție. Acolo erau ei, Sofia cu ochii ei verzi atât de asemănători cu cei ai Ilenei, Andrei timid, dar cu un zâmbet care lumina camera, și Ioana, mică și curajoasă, deja atât de atașată de toți. "Tată!" îl strigă Sofia încet, observând emoția din ochii lui Radu. "E totul în regulă?" Radu zâmbi cu lacrimi de fericire în ochi. "E mai mult decât în regulă, dragă." "E perfect." În acea noapte când se culcă, Radu privi fotografia Ilenei de pe noptiera sa. "Mulțumesc," șopti el, "pentru că mi-ai arătat adevăratul sens al familiei." Afară, stelele străluceau intens pe cerul Bucureștiului, ca și cum Ileana și universul ar fi zâmbit familiei care înflorea în Vila Munteanu. O familie construită nu doar prin legături de sânge, ci prin alegeri de dragoste, compasiune și speranță. Soarele răsărea într-o dimineață de primăvară în București, luminând Vila Munteanu, acum vibrantă și plină de viață. Era o zi specială, aniversarea unui an de când Sofia intrase în viața lui Radu, transformând nu doar existența lui, ci și pe cea a multor altora din jurul lor. Casa era în fierbere încă de dimineață. Maria, cu un zâmbet permanent pe față,
coordona pregătirile pentru petrecerea care urma să aibă loc după amiază. Andrei și Ioana alergau prin grădină, agățând panglici colorate de tufișuri, în timp ce Sofia ajuta la organizarea unei expoziții de fotografii care povestea istoria familiei în ultimul an. Radu observa totul de pe terasă, cu o cană de cafea în mâini și inima plină de recunoștință. Omul de afaceri concentrat exclusiv pe muncă făcuse loc unui tată dedicat și unui filantrop pasionat. Fundația Ileana Munteanu, în doar un an de existență, avusese deja un impact pozitiv asupra vieților a sute de familii din București. "Tată!" strigă Sofia, alergând spre el cu un plic în mâini. "A sosit o scrisoare de la Elena." Radu luă plicul, simțind un amestec de aprehensiune și curiozitate. În ultimele luni, Elena începuse un proces de terapie și căutase reconcilierea, în special cu Sofia. Deși rănile trecutului încă se vindecau, exista un efort sincer din partea tuturor de a construi un nou tip de relație. În plic, pe lângă o scrisoare, era o fotografie. În ea, Elena zâmbea alături de un grup de copii într-o școală rurală. Scrisoarea explica că decisese să se ofere voluntar într-un proiect educațional la țară, căutând răscumpărarea prin serviciul pentru alții. "Pare fericită", comentă Sofia, privind fotografia peste umărul tatălui ei. Radu dădu din cap, simțind un amestec de ușurare și o urmă de mândrie pentru transformarea Elenei. "Uneori trebuie să ne pierdem pentru a ne regăsi", spuse el, îmbrățișându-și fiica. Pe măsură ce invitații începeau să sosească la petrecere, vila se umplea de râsete și conversații animate. Era un amestec fascinant de oameni, de la executivi de top până la familii sprijinite de fundație. Radu observa cu satisfacție cum barierele sociale păreau să se topească în acest mediu de celebrare și recunoștință. Un moment deosebit de emoționant a avut loc când doamna Popescu, femeia care avusese grijă de Sofia după decesul Ilenei, sosi la petrecere. Reîntâlnirea dintre ea și Sofia fu plină de emoție, cu lacrimi și îmbrățișări strânse. Radu ținu să-i mulțumească personal pentru că avusese grijă de fiica lui atâția ani. "Ileana t-a ales bine", îi spuse doamna Popescu lui Radu, mâinile ei zbârcite ținându-le pe ale lui. Ea știa că într-o zi vei găsi drumul către Sofia. În timp ce petrecerea continuă, Radu urcă în fosta cameră a Ilenei, acum transformată într-un fel de memorial. Acolo, printre fotografii și obiecte dragi, își permise un moment de reflecție. Luă jurnalul Ilenei, recitind ultima însemnare: "Dragostea mea pentru acest copil este infinită, la fel ca dragostea mea pentru Radu. Știu că nu voi fi aici să-mi văd fiica crescând, dar am încredere că destinul îi va uni. Și când se va întâmpla asta, știu că Radu va fi tatăl minunat pe care l-am visat întotdeauna că va fi." Cu lacrimi în ochi, Radu închise jurnalul și privi pe fereastră. În grădină, Sofia se juca cu Andrei și Ioana, râsul ei răsunând prin proprietate. Lângă ei, Maria supraveghea petrecerea cu aerul ei matern, în timp ce invitații conversau și sărbătoreau. În acel moment, Radu simți o prezență reconfortantă, ca și cum Ileana ar fi fost acolo, zâmbind la scenă. Respiră adânc, simțind o pace profundă instalându-se în inima lui. Coborând scările, Radu se alătură petrecerii. Când Sofia îl văzu, alergă să-l îmbrățișeze. "Mulțumesc, tată", spuse ea, ochii ei verzi strălucind de fericire. "Pentru tot." Radu o îmbrățișă la rândul său, simțind dragostea revărsându-se din pieptul său. "Nu, draga mea", răspunse el blând, "eu îți mulțumesc. Tu m-ai învățat adevăratul sens al iubirii, al familiei și al iertării." În timp ce soarele începea să apună, pictând cerul Bucureștiului în nuanțe de roz și portocaliu, familia Munteanu și invitații lor se adunară pentru o fotografie. În centru, Radu era înconjurat de Sofia, Andrei și Ioana cu Maria alături. Era imaginea unei familii neconvenționale, construită cu dragoste, curaj și credința că întotdeauna există speranță, chiar și în cele mai întunecate momente. În acea noapte, după petrecere, când toți dormeau, Radu merse în grădina de Iasomie, privind spre cerul înstelat, șopti: "Mulțumesc, Ileana, pentru acest dar incredibil care este fiica noastră, pentru că mi-ai arătat calea, pentru că m-ai făcut o persoană mai bună. Promit să continui să onorez memoria ta și dragostea ta în fiecare zi." O briză ușoară trecu prin grădină, purtând parfumul Iasomiilor.
Și în acel moment, Radu știu că, indiferent de ce îi rezerva viitorul, vor face față împreună, ca o familie. O familie construită nu doar prin legături de sânge, ci prin alegeri de dragoste, compasiune și curajul de a o lua de la capăt. Zilele și lunile care au urmat au adus noi provocări și bucurii pentru familia Munteanu. Radu învăța zilnic să fie un tată mai bun, iar Sofia, Andrei și Ioana creșteau și se dezvoltau într-un mediu plin de dragoste și sprijin. Sofia, acum în vârstă de 11 ani, devenise o prezență constantă la Fundația Ileana Munteanu. Ea insista să participe la ședințele Consiliului de Administrație și adesea venea cu idei inovatoare pentru a ajuta mai mulți copii. Într-o zi, în timpul unei astfel de ședințe, ea propuse crearea unui program de mentorat în care copiii mai mari din sistem să-i ajute pe cei mai mici să se adapteze. "Știu cum e să te simți pierdut și singur," explică ea Consiliului. "Dacă aș fi avut pe cineva care să-mi arate drumul, poate că mi-ar fi fost mai ușor." Radu o privi cu mândrie, recunoscând în ea compasiunea și determinarea Ilenei. Propunerea ei fu adoptată în unanimitate și deveni rapid unul dintre cele mai de succes programe ale fundației. Andrei, care fusese inițial retras și tăcut, începu să-și descopere pasiunea pentru muzică. Radu îi cumpărase o vioară la câteva luni după ce venise să locuiască cu ei și băiatul petrecea ore întregi exersând. Sunetele care umpleau acum vila erau o dovadă vie a vindecării și creșterii. Ioana, cea mai mică dintre copii, se dovedea a fi o mică artistă. Pereții camerei ei erau acoperiți cu desene colorate, fiecare reprezentând un membru al familiei ei extinse. Într-o zi, Radu găsi un desen care îl emoționă profund. O femeie cu păr lung și ochi verzi, cu aripi de înger, zâmbind către restul familiei. Sub desen, cu litere stângace, Ioana scrisese "Mama noastră din cer". Maria continua să fie stâlpul casei, îngrijind cu devotament de toți membrii familiei. Ea era cea care știa întotdeauna când cineva avea nevoie de o îmbrățișare, de o vorbă bună sau pur și simplu de o farfurie cu prăjituri proaspăt coapte. Într-o seară de toamnă, în timp ce familia stătea în jurul focului din șemineu, Sofia ridică o întrebare care îi luă pe toți prin surprindere. "Tată," începu ea ezitant, crezi că mama ar fi mândră de noi?" Radu simți un nod în gât. Privi în jur la copiii săi. Sofia, cu ochii ei verzi strălucitori. Andrei, ținând vioara în brațe ca pe o comoară. Ioana, desenând liniștită pe podea. Apoi privirea lui se opri asupra fotografiei Ilenei de pe șemineu. "Sunt sigur că este," răspunse el cu vocea tremurândă de emoție. "Mama voastră visa la o familie plină de dragoste și bucurie. Și uite-ne acum exact așa cum și-a dorit ea." Sofia se ridică și îl îmbrățișă strâns pe tatăl ei. Curând, Andrei și Ioana se alăturară îmbrățișării, formând un cerc strâns de dragoste și sprijin reciproc. În acea noapte, după ce copiii merseră la culcare, Radu ieși în grădină. Cerul de toamnă era clar, plin de stele strălucitoare. Se așeză pe banca de lângă tufele de iasomie și scoase din buzunar jurnalul Ilenei. Îl deschise la ultima pagină și citi din nou cuvintele ei. "Dragă Radu, dacă citești asta, înseamnă că nu mai sunt alături de voi. Dar vreau să știi că dragostea mea pentru tine și pentru copilul nostru este eternă. Știu că vei fi un tată minunat și că vei construi familia frumoasă pe care am visat-o împreună. Nu lăsa durerea să te împiedice să iubești din nou. Deschide-ți inima și lasă dragostea să te ghideze. Voi fi mereu cu voi, în fiecare stea de pe cer, în fiecare floare de iasomie din grădină. Cu dragoste eternă, Ileana." Radu închise ochii, lăsând lacrimile să curgă liber. Simți o adiere ușoară pe obraz ca o mângâiere blândă. Când deschise ochii, văzu o floare de iasomie căzută în poala sa. Zâmbi printre lacrimi, știind în adâncul inimii că Ileana era încă acolo, veghind asupra lor. În zilele următoare, Radu luă o decizie importantă. Era timpul să împărtășească povestea lor cu lumea, să arate că dragostea poate depăși orice obstacol și că familia poate lua multe forme. Cu ajutorul Sofiei, începu să scrie o carte despre călătoria lor, despre pierdere, descoperire și puterea vindecătoare a iubirii. Cartea, intitulată Iasomii în iarnă, deveni rapid un bestseller. Povestea familiei Munteanu inspira mii de oameni,
încurajând adopțiile și sprijinul pentru copiii din sistemul de protecție. Fundația Ileana Munteanu primi o atenție fără precedent, permițându-le să-și extindă programele și să ajute mai mulți copii și familii decât și-ar fi imaginat vreodată. Într-o zi, în timp ce Radu dădea autografe la o sesiune de lansare a cărții, o femeie în vârstă se apropie de el cu lacrimi în ochi. Era fosta asistentă medicală care avusese grijă de Ileana în ultimele ei zile. "Domnule Munteanu," spuse ea tremurând, "am păstrat un secret atâția ani. Ileana mi-a dat ceva pentru dumneavoastră înainte să moară." Femeia îi înmână lui Radu un plic îngălbenit de vreme. Înăuntru găsi o fotografie cu Ileana ținând în brațe un bebeluș nou născut, Sofia, și o scrisoare neterminată. "Dragă Radu, dacă citești asta, înseamnă că am reușit să aduc pe lume minunea noastră. Îmi pare rău că nu am putut fi alături de voi, dar știu că destinul vă va uni într-o zi. Iubește-o și protejează-o cum doar tu știi să o faci. Ea este cea mai pură expresie a dragostei noastre. Cu toată dragostea mea eternă, Ileana." Radu simți cum îi se taie respirația. Această ultimă legătură cu Ileana, această ultimă dovadă a dragostei lor, era cadoul perfect pentru a încheia cercul poveștii lor. În acea seară, Radu împărtăși descoperirea cu copiii săi. Împreună plânseră, râseră și își amintiră de Ileana. Sofia ținea strâns fotografia, în sfârșit, având o imagine tangibilă a primelor sale momente cu mama ei. Anii trecură, iar familia Munteanu continuă să crească și să înflorească. Sofia, Andrei și Ioana crescură devenind adulți remarcabili, fiecare în felul său propriu, dar uniți prin dragostea și valorile insuflate de părinții lor. Radu, acum cu părul cărunt, privea cu mândrie la familia sa extinsă, adunată în jurul mesei de Crăciun. Nepoții alergau prin casă, umplând-o cu râsete și bucurie, exact așa cum visase Ileana. În acea noapte, după ce toți se duseseră la culcare, Radu ieși în grădina de Iasomie. Privi spre cerul înstelat și șopti: "Am reușit, Ileana. Am creat familia pe care am visat-o împreună. Mulțumesc că m-ai ghidat tot acest timp." O briză blândă mângâie fața lui Radu, aducând cu ea parfumul dulce al Iasomiei. Și pentru o clipă, Radu ar fi putut jura că a văzut silueta zâmbitoare a Ilenei printre stele, veghind asupra familiei lor pentru totdeauna.